Dacă vii în Austria la muncă, cel mai probabil te afli în una din următoarele trei situații. Urmează să-ți închiriezi un apartament sau vei sta la o rudă sau la un prieten sau cineva ți-a oferit un loc de muncă care oferă și cazare. Indiferent în care din aceste trei situații te afli, este obligatoriu și este foarte bine să îți înregistrezi reședința. Cu alte cuvinte, să știe autoritățile locale unde locuiești. Mare atenție noilor veniți! Nu e vorba doar despre obligație, este vorba că trebuie să faceți asta pentru că altfel doar voi aveți de pierdut. Fără Meldezettel, fără această înregistrare a reședinței, nu ai dreptul să muncești legal în Austria, nu ai dreptul să primești vreo compensație bănească în cazul în care ești bolnav, nu vei avea ajutor de șomaj, copiii tăi nu vor avea acces la școală, grădiniță, creșă și nu vei primi, bineînțeles, nici ajutor pentru copii. Pentru fiecare din aceste teme fac câte un video dedicat care ori se află deja pe canalul meu, ori urmează să fie publicat. Astăzi vorbesc despre chiriaș în Austria. Vorbesc despre cum cauți o locuință, la ce să te aștepți, care sunt drepturile și care sunt obligațiile chiriașului, cum înregistrezi domiciliu și de ce este bine să o faci. Cum cauți o locuință? Pe lângă grupurile românilor de pe social media, pe lângă eventualii prieteni care te pot ajuta sau îți pot recomanda, există un website extraordinar de popular pe care sunt marea majoritate a anunțurilor imobiliare din Austria. Linkul către website este în descrierea acestui video tutorial, să zic, pe care îl fac pentru cei care sunt veniți de curând în Austria sau pentru cei care consideră să vină. Dacă folosești un calculator, ai și varianta în care poți să traduci cu ajutorul lui Google în engleză, în cazul în care nu te descurci încă destul de bine în germană. Oricum ar fi, acest site este cea mai bună resursă pentru căutarea unei locuințe. Ai găsit locuința. La ce ne așteptăm? La ce să te aștepți ca și cheltuieli? Păi, există un preț care reprezintă valoarea chiriei. În valoarea acestei chirii sunt incluse doar cheltuielile de întreținere a blocului. Va trebui să iei pe numele tău propriu contractul de energie, curent și gaz. Așa este regula pieței aici în Austria. Va trebui să plătești o garanție care este egală a 3 luni de chirie proprietarului. Deci aceste 3 luni plus chiria pe luna în curs e o plată upfront, o plată la început. Și în cazul în care ai mers acolo cu un agent imobiliar, va trebui să mai plătești și un comision. Acea garanție se cheamă cauțion, iar comisionul se numește provizion. Există apartamente, anunțuri pe care scrie provizion frei. Este probabil un proprietar care are foarte multe apartamente, are un avocat al lui și știe ce face. Apartamente cauțion frei, fără acea garanție de 3 luni de zile, nu cred că sunt șanse să găsești. Ce se întâmplă cu acel cauțion pe care tu l-ai dat proprietarului? În primul rând, dacă pleci mai repede de termenul stabilit în contract, are dreptul să-ți oprească întreaga sumă. În al doilea rând, în cazul în care există stricăciuni în apartament, altele decât uzura normală, să spunem că ai vrut să lipești cu nu știu ce lipici ceva în casă și ai distrus omului podeaua, are dreptul să-ți oprească din cauțion acele sume. Dacă pleci în termen, apartamentul nu are decât uzura normală, vine proprietarul, se uită, zice past, ok, el îți va returna acel cauțion plus dobânda bancară pentru anii în care banii aceia ai tăi au stat la el, cel mai probabil printr-un transfer bancar.
Bineînțeles că există șanse să găsiți un contract de închiriere cu condiții mult mai ușoare și mai bune decât ceea ce v-am spus eu aici. 90% însă din cazuri nu veți găsi așa ceva și astea sunt așteptările pe care trebuie să le aveți. Facem o recapitulare a lor. Prețul conține întreținere și apă, contractul de energie, gaz curent se ia pe numele personal, suma de chirie înmulțit cu 3 este cauțion, o garanție pe care o lași. Dacă te-a dus agentul, încă o dată acea sumă va fi comisionul lui și, bineînțeles, plata primei luni nu face parte din cauțion, este o sumă separată. Atenție mare la ceea ce pare foarte frumos, foarte ieftin și mai ales dacă este ceva ce acum este momentul, repede, astăzi hotărâți-vă sau nu. Lucrurile de genul acesta, cele care sunt prea frumoase ca să fie adevărate, de regulă sunt țepe. Nu trimiteți bani până nu ați văzut apartamentul, până nu aveți un contract, până când nu ați stabilit cel puțin o dată de preluare a cheilor, dacă nu cumva le-ați luat deja de la proprietar. Faceți plata prin bancă. Vă recomand, nu plătiți cu cash. Faceți plata prin bancă pentru cauțion, pentru provizion, pentru toate celelalte. Există foarte mulți agenți imobiliari români. Îi rog să își scrie datele de contact în comentariile acestui mail. Eu nu am lucrat cu un agent imobiliar român, prin urmare nu pot să recomand unul să spun eu am lucrat cu el, știu cât este de serios. Trebuie însă să luați în considerare faptul că cei care s-au integrat aici în Austria sunt de regulă persoane bine intenționate și ascultați-le sfaturile. La capitolul drepturi și obligații, ai obligația să plătești chiria în termenul stabilit. Atenție! Aici în Austria merg lucrurile foarte repede și vei fi evacuat foarte ușor. Statul austriac protejează și chiriașul, dar protejează și proprietarul. Dacă apare un impas financiar, eu îți recomand călduros să-l contactezi pe proprietar și să-i spui din timp ce se întâmplă și să apelezi la bunăvoința lui. Alte obligații sunt în contractul de închiriere și sunt lucruri normale, cum ar fi faptul că nu ai voie cu animale de companie în apartament. Sunt anumite ore de liniște care trebuie respectate în momentul în care locuiești într-un apartament, într-un bloc, într-o comunitate. Vă recomand să le luați în considerare foarte serios. Drepturile tale sunt de asemenea cele normale. Spre exemplu, nu are voie să vină să te deranjeze pentru a inspecta apartamentul decât maxim o dată pe an. E un detaliu care este scris în contract și cu un anunț prealabil. Este obligat să repare defecțiuni care nu țin de felul în care tu ai folosit sistemul de încălzire. Dacă unul dintre calorifere curge, dacă o țeavă de la bucătărie s-a înfundat, de la chiuvetă mă refer, și nu s-au întâmplat din vina ta, sunt cheltuieli pe care proprietarul are obligația să le facă. Nu te poate evacua în timpul contractului atâta timp cât tu plătești și ești la zi cu toate obligațiile tale. Referitor la înregistrarea domiciliului, am pus în descriere un link. În acest link va trebui să introduci codul poștal al regiunii în care locuiești. Austria este o federație, sunt reguli, formulare care pot să difere de la un Bundesland la altul. De aceea, ăsta este cel mai mare ajutor pe care pot să vi-l dau. În acest link introduceți codul poștal și de acolo veți fi condus pas cu pas către ceea ce trebuie să faceți pentru a vă înregistra reședința. Și mai trebuie să vă explic, cred că, un singur lucru. Ce înseamnă chiriaș? Chiriaș este acea persoană care este trecută cu numele în contractul de închiriere. Mai pot locui și alte persoane în acel apartament, ele vor fi colocatari. Pentru înregistrarea colocatarului cu reședința în acel apartament, chiriașul, adică titularul de contract, trebuie să semneze pe formular
În linkul din atașament, pe lângă linkul din atașament am pus și documentele. În primul dintre ele, în formularul care se completează, trebuie să semneze titularul de contract. E bine de știut, pe titularul de contract nu-l va costa nimic în plus, din punct de vedere al taxelor, faptul că are 1 sau 2 colocatari. Dacă transformă chestia asta într-un business, statul austriac cu siguranță se va sesiza și o să vină finanțele să-i bată la ușă. Dar pentru o persoană care participă și ea la cheltuielile pe care tu le ai cu apartamentul, poți să fii liniștit. Nu va veni nimeni niciodată ca să-ți ceară socoteală. Cine poate fi colocatar în afară de membrii familiei tale? Oricine. Ai obligația să îi semnezi acel formular ca el să se ducă și să-și înregistreze reședința în Austria, iar acesta este primul pas al contractului dintre statul austriac și toți cetățenii austrieci sau neaustrieci care locuiesc și muncesc în Austria. Dacă aveți întrebări, scrieți în comentarii. Dacă aveți prieteni pe care credeți că ceea ce am spus aici îi poate ajuta, vă rog, dați un share. Putem să fim și noi românii ca și comunitate mai uniți și automat sunt sigur că vom căpăta mai mult respect atât din partea austriecilor cât și din partea celorlalte comunități care locuiesc aici, cea turcă, cea din statele ex-iugoslave, cea italiană, cea spaniolă, oameni la fel ca și noi veniți aici ca să muncească. Sunt Rareș din Viena, fac aceste materiale pentru că mi-ar fi plăcut să am acces la ele înainte de a mă muta aici sau după ce m-am mutat aici. Mi-ar fi fost mult mai ușor. Până data viitoare când mă vedeți într-un alt video tutorial pe internet, eu vă salut și vă doresc toate cele bune. Acest proiect este realizat cu sprijinul Secretariatului General al Guvernului, Departamentul pentru Românii de Pretutindeni.